Salut și bine ne-a regăsit după o vacanță cam scurtă, cei drept, dar frumoasă. Voi cum v-ați distrat? Noi, echipa PSST, formată din cei mai frumoși și deștepți jurnaliști de la Palatul Copiilor Tulcea, am avut o vară cu multe evenimente. Toată lumea știe ce sunt olimpiadele, ce luptă dură este dusă de către elevi, profesori, părinți, ca să ajungă în vârful piramidei la limba română, matematică, chimie, fizică, etc. Miza este mare, pe lângă glorie se câștigă și o anumită sumă de bani. Dar pun pariu că nu ați auzit de Olimpiada Națională a Educației Non-Formale. Mai pe înțelesul tuturor, concursul național de proiecte pentru consiliile elevilor, parteneriat în educație, prezent și perspective. Am avut onoarea să participăm la acest eveniment aflat la ediția cu numărul 20. Ce s-a întâmplat acolo, ei bine, vă lăsăm să aflați dacă urmăriți materialul următor. Vizionare plăcută! Ce înseamnă parteneriat în educație pentru doamna profesoară Viorica Petre, inițiatoarea și organizatoarea concursului timp de mai multe ediții, Laura Felea, directorul Palatului Copiilor și organizatorul ultimilor 4 ediții, și Marinela Peici, un membră în echipa de organizare a concursului. Să le auzim părerile. Pentru mine, parteneriat în educație, prezent și perspective este o provocare. De ce este o provocare? Pentru că am vrut să demonstrez de-a lungul anilor că pot realiza ceva pentru județul nostru. În cele 20 de ediții care s-au spus, consider că deja acest eveniment a devenit un brand al județului. Pentru elevi, că de fapt acest proiect este o ambiție pe care am împărtășit-o elevilor, a fost de asemenea o provocare. Ei au realizat în cele 20 de ediții care s-au scurs proiecte care au devenit viabile și care au adus un plus de valoare județelor din care fac parte. Colegii mei, care de asemenea au participat la Solina,
au fost provocați să realizeze, să se autodepășească tot prin proiecte care în județele din care fac parte au devenit adevărate branduri. Mulțumesc doamnei Laura Felea, care de câteva ediții a preluat frâiele acestui eveniment și consider că îl va duce mai departe. Dar cred că este cel mai amplu proiect dedicat consiliilor de elevi, singurul dedicat consiliilor de elevi și cel mai amplu proiect educațional pe linia aceasta de proiecte ale elevilor din țară. Un proiect cu tradiție, recunoscut de Ministerul Educației, care de altfel îl și susține și an de an îl include în calendarul activităților educative naționale. Dacă ar fi să sintetizăm doar în câteva fraze ce s-a întâmplat anul acesta la Sulina, putem vorbi despre proiecte noi, ingenioase, proiecte foarte bune și o calitate ridicată de-a lungul anilor, din ce în ce mai ridicată, a acestor proiecte ale consiliilor de elevi. Putem vorbi despre prietenie care s-a legat între tinerii participanți, despre implicare și putem vorbi de multă educație cu dragoste din partea Palatului Copiilor Tulcea, calitatea de organizator, dar și a tuturor palatelor și a inspectoratelor școlare implicate, cei care au venit la acest concurs. 28 de județe pentru a celebra împreună cea de-a 20-a ediție. În primul rând, este o ediție aniversară, a 20-a ediție arată niște ani în care tinerii au avut ocazia să ne prezinte vocea, să ne prezinte munca prin proiectele depuse și atunci această ediție trebuia celebrată ca atare. Dacă ar fi să mă gândesc la concursul național Parteneriat în Educație, cred că este o competiție inedită, prin care tânăra generație este implicată în derularea de proiecte, prin care să-și prezinte interesele, să contribuie la dezvoltarea comunității, pe aspecte de mediu, sănătate, cetățenie democratică. Deci este o șansă de a le asculta vocea, de a le cunoaște mai bine interesele, de a le cunoaște potențialul, iar noi, adulții, de a le fi alături în toate demersurile pe care vor să le întreprindă. Am cules câteva impresii de la elevii participanți la concurs și ne-au răspuns. A fost o experiență extraordinară. Aș dori și la anul. Să-i auzim pe cei care au luat premiul întâi. Din ce județ vii? Gorj, Este prima dată când participi la un astfel de concurs? aproximativ, da. Am mai avut și alte precedente? Concursuri pe același stil, da, dar nu același subiect. Ce așteptări ai de la acest proiect? Cel puțin în primii 4. Ai emoții? Ce și ce? Cum ai să scapi de ele? N-am ce face, trebuie să trec pe ele. De ce ai ales această temă importantă de discutat? Păi, după mine, primul pas în rezolvarea unei probleme este recunoașterea ei, deci educația. Ce te mai ales și de ce ai considerat-o importantă de dezbătut? Ideea, deci tema pe care eu am prezentat-o și proiectul pe care eu l-am prezentat a fost legat de revenirea la un stil activ pentru elevi după pandemie, după perioada pandemică, după toată perioada asta foarte agitată. Am creat un brand, spunem noi, Zilele Elevului Covăsnean. Ediția aceasta s-a bazat mai mult pe sport, mai mult pe sănătate și fizică, dar și mentală. Și am organizat un turneu de fotbal la nivel județean, unde au participat aproximativ 300 de elevi. Am făcut spectacole de dans, am avut un speaker motivațional, recunoscut la nivel național și practic asta am făcut. Ca și idee generală a proiectului, și anume de a ne prezenta proiectele, de a împărți și de a învăța exemple de bune practici, de a învăța pe alții, de a primi, bineînțeles, lecții, cred că de aici cu toții am învățat foarte multe și o să învățăm în continuare și în drumul acesta și la fel și în interviu. Este genial. Concursul pentru noi a fost o experiență de neuitat. Imaginați-vă că am fost înconjurați de colegi din toată țara și nu oricare, reprezentanți sau șefi de consilii județene. Echipa noastră a avut un dublu statut, concurent cu un proiect, dar și cameraman și reporter. Vă dați seama că ne-am crescut acțiunile. Ce mai? Proiectele pe care le-am văzut au fost grozave, atâtea idei, atâtea realizări, care ne pot inspira și pe noi în viitor. Eu deja am în cap unele idei pe care trebuie să le împărtășesc cu colegii mei, dar și doamne Viorica Petre. Apropo, sper că ați remarcat că am avut și noi un proiect ecologic, verde în față, la care am muncit un an și am reușit să obținem locul 2. Cine dorește să vadă
proiectele prezentate, poate să acceseze pagina de Facebook a Palatului Copiilor Tulcea, chiar merită vizionare. Deci, pentru orice informație legate de proiecte și nu numai, urmăriți-ne pe pagina noastră de Instagram, plus pagina de Facebook a Palatului Copiilor Tulcea. Așteptăm ideile voastre, oricum ar fi acestea.